Te mai aștept mult orice. Vreau ca prăjugata. Iar te uiți la viața satului. Că de nu era post, zburdam prin livadă. Dar spalată, tu crezi că-s răpănoasă? Dar tu și crezi că scula bună se ține cu strujean și cu barabuli șerte? Fost am dus de acasă, fără cal, fără nevastă. Fost am dus de sărbători, prin beci să beau niște vin. Te mai aștept mult orice? Așteaptă, așteaptă, că și eu am de așteptat să coacă poama. Măi, bărbați, tu știi că-i post, ori nu? A, pe cum să nu? Doar n-ai făcut numai barabule și ierti în fiecare zi, așa, de plăcere. Și eu postesc, cât că știi, nu? Postești, cum să nu? Numai că ar trebui să-ți ții gura închisă când postești. Tu o cauți cu lumânarea, dar las că te ierti data asta că-i post. Of, tu ai văzut și-o zis popa? Care popă? Un pop pe Facebook. Ce-o zis? O zis că în post, soțul și soția poate face chestii și alte chestii, că nu-i păcat. Dar un pahar de vin, deși e păcat ca să-l beau. N-o zis nici ca popa de așa ceva? E păcat pentru că tu nu-ți poți opri la un singur pahar. Că tu dacă guști o picătură, până nu te îmbezi ca porcul cel din poiat, nu-ți poți opri. De asta și-i păcat. Normal că nu, e logic asta. E și păcat să bei doar un singur pahar de vin. Vezi? De asta în post nu vei bea niciun strop. Ei, hai, cât o mai rămas până la Paști? N-ai muri eu dacă nu-i bei eu bericicul, un vinuleț sau o pălincuță. Nu-ți mai amară sufletul și pomeni băuturile, că o să-ți fugă gândul un păcat. Hai mai bine în casă să-ți arăt eu ceva, un opt... O căpriță. Iar te uiți la viața satului. Măi, bărbate, e post și eu nu trebuie să fac păcate. Că de nu era post, zburdam prin livadă. Dar în post trebuie să fiu doar cu tine, ca să nu fie păcat. Pricepi? Eu pricep, dar nu înțeleg. Vreau ca prășă gata. Hai mai repede. Apoi, deși n-ai zis așa, hai du-te în casă, pregătești, că vin și eu amuș. Mareșică, te-ai pregătit? Da, hai mai repede că-i fierbinte. Dar nu trebuie să și fierbinte. Să nu s-opărească pulpa, pune o leacă de apă răși și adu apă călduță și un prosop ca să o ștergem să și curată. Dar spălată, tu crezi că-s răpănoasă? Nu-i spălată, văd eu că-i unsă de... Dar deși nu-i unsă. Ui, prostălău, ce ai dus o capră în casă? N-ai vrut capră? Ia uite-o și de frumoasă, 2 kg de lapte pe zâdă, avem și crește purceie. Nici măcar nu-l pot altoi. Las, trebuie să-l iau cu binișorul. Îs mândru de ce-am cumpărat. Eu de mult vroiam o capră, dar nu știam că și tu îți dorești așa de mult. Acum are și-n s-o mulgă. Dacă tu ai vrut capră, n-a capră. Las-o aici că nu ți-o fură nimeni și hai până în casă să-ți arăt ceva. Dacă avem noroc să fie patru iezi, facem stână. Îmi iau și un dulău de oi, ca să nu vină lupul. Da, da, hai mai repede, că sărăcește. Și sărăcește. Ui, dar ce ai urcat scule în pod? De ce nu se radică? Dar tu și crezi că scula bună se ține cu strujeni și cu barabule șerte?